Cuvânt și suflet cu pastorul Gabriel Zăgrean, în fiecare vineri de la ora 21. Cuvânt și suflet cu pastorul Gabriel Zăgrean, în fiecare vineri de la ora 21. Dragii mei, vă salut cu toată inima și cu toată dragostea. Vă spun bine v-am regăsit la Cuvânt și Suflet. Iată că Dumnezeu ne ajută încet să fim la al doilea episod și dumneavoastră trebuie să ne urați nouă cât la mai multe. Dar sigur că nu facem aici un spirit de competiție, ci vrem să stăm în primul rând la dispoziția lui Dumnezeu, dar întotdeauna Dumnezeu, când spune Dumnezeu, are legătură cu ființa mea și cu ființa dumneavoastră și pentru cei mai tineri cu ființa ta. De aceea vreau să intrăm deja în subiect. Știu că timpul dumneavoastră și al meu și al tuturor este prețios și nu vreau să-l umplem de multe ori cu vorbe care nu ar putea să fie extrem de ziditoare și de folositoare. Și aș vrea să vă spun că vreau să mergem pentru un timp în aceeași notă. Dacă în primul episod am încercat cu ajutorul Bunului Dumnezeu să aduc o motivație pentru a fi prezenți în spațiu public, pentru că nu toți pot să fie de acord cu asta. Unii chiar, cum am spus și acolo, insistă să rămânem cât mai retrași și mai izolați. Dar niciodată nu am crezut asta, pentru că chiar dacă uneori îmi doresc și eu o puțină izolare, Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, Iisus Hristos și Evangheliile sale și apostolii săi ne spun o concluzie clară că trebuie să fim în mijlocul oamenilor. Dacă citiți Evanghelia lui Ioan chiar la început, prin care venea revelația despre venirea lui Iisus Hristos și concluziona la un moment dat, El a locuit printre noi plin de har și adevăr. Sigur, ne place să auzim cuvântul har și adevăr, dar ne place foarte mult să auzim și această realitate. El a locuit printre noi. Nu s-a dus undeva să aștepte oamenii să vină, ci El a mers printre oameni. El a fost în piață, El a fost la intersecțiile drumului, El a fost și în templu, El a fost și în sinagogă, dar El a fost și pe drumurile pustii, El a fost și la fântâna lui Iacov, la Samaria, de unde a plecat o importantă trezire spirituală. El a fost prezent și în casa vameșilor și farisei și păcătoșilor, sigur a fost și în casa fariseilor, Simon l-a invitat la masă, deci El a fost peste tot. Uneori noi avem impresia că suntem niște creștini autentici atunci când evităm să fim peste tot sau în orice loc. Sigur, aici sublinez și locurile în care nu ar trebui să fim și asta e o altă discuție. Dar, în general, creștinul trebuie să fie în mijlocul oamenilor, ca un ambasador, ca un agent, nu-i cel mai bun cuvânt, ale Hristos pe pământul acesta, nu doar fiind acolo de dragul de a fi, ci fiind acolo ca o mărturie, ca și o provocare și mai ales ca și o soluție. Așa că îmi doresc foarte mult să rămânem în direcția aceasta pentru câteva episoade și chiar astăzi aș vrea să intitulez acest episod Învață să trăiești pentru alții. Pentru că atunci când vorbim despre Dumnezeu trebuie să avem întotdeauna în noi acest adevăr fundamental. Dumnezeu nu vrea să fie și să lucreze doar în noi, ci Dumnezeu vrea să lucreze și prin noi, înspre alții. Principiul binecuvântării pe care însuși Iahve Dumnezeu l-a lansat părintelui nostru Avram a fost o promisiune fantastică. Te voi binecuvânta pe tine însuți, dar tu vei fi o binecuvântare pentru alții. Acum aș vrea să mergem în Noul Testament, într-o epistolă foarte frumoasă, în care cred că vom zăbovi un timp și vom citi câteva versete din Coloseni, capitolul 2. Îmi pun ochelarii pentru că încet avem probleme cu vederea, dar e bine să nu avem probleme cu vederea duhovnicească. Haideți să ascultăm 3 sau 4 versete din acest capitol. Iată ce spune Sfântul Apostol Pavel. Vreau în adevăr să știți cât de mare luptă duc pentru voi, pentru cei din Laodicea și pentru cei ce nu mi-au văzut fața în trup, pentru ca să li se îmbărbăteze inimile, să fie uniți în dragoste și să capete toate bogățiile plinătății de pricepere, ca să cunoască taina lui Dumnezeu Tatăl, adică pe Hristos, în care sunt ascunse toate comorile înțelepciunii și ale științei. Spun lucrul acesta
pentru ca nimeni să nu vă înșele prin vorbirea amăgitoare. Căci măcar, citesc și versetul 5, căci măcar că sunt departe cu trupul, totuși cu Duhul sunt cu voi. Și privesc cu bucurie la buna rânduială care domnește între voi și la tăria credinței voastre în Hristos. Amin. Iată că aici se desprinde exact ce am început să vă spun. Apostolul Pavel își deschide inima și spune, uite până la urmă ce înseamnă să fii un creștin. Și pentru cei care sunteți foarte obișnuiți cu termenul ăsta, ce înseamnă să fii pocăit. Adică om născut din Dumnezeu și cu mintea înnoită, că până la urmă asta înseamnă un om care stă cu spatele la trăirile lumești, dar cu fața spre binecuvântările și valorile duhovnicești, își deschide inima și spune, vreau să vă spun în adevăr cât de mare luptă duc pentru voi. Zice specific ceva pentru că tot timpul fiecare dintre noi suntem legați de niște lucruri foarte clare. El vorbea atunci și se adresa foarte clar bisericii din Laodicea. Atunci când noi vrem să trăim pentru alții, prima zonă în care trebuie să ne dezvoltăm această trăire pentru alții este familia noastră. Trebuie să învățăm să trăim pentru cel mai aproape de lângă noi. În cazul meu este soția, în cazul dumneavoastră, dacă sunteți de parte feminină, este soțul. Și trebuie să învățăm să trăim pentru copii și trebuie să învățăm să trăim pentru familia noastră. Biblia spune, dacă cineva nu are grijă și nu trăiește pentru cei din casa lui, nu poate să se asocieze cu valorile creștine și chiar acolo se dă o comparație foarte dură și aspră. De aceea trebuie să știm că nu avem dreptul să sărim peste, dar în același timp nici nu avem dreptul să fim egoiști, să trăim doar pentru. Dacă noi tot ce facem reducem la familia noastră, în ideea foarte adevărată, că cei care sunt mereu aproape sunt cei din familia ta, este adevărat. Dar în același timp noi trebuie să depășim granița asta și trebuie să fim niște oameni care să influențăm vecinii noștri. Trebuie să influențăm orașele și satele de lângă noi. Și apoi trebuie să vă spun că dacă avem posibilitatea, trebuie să călătorim și să mergem până la marginile pământului. Iisus Hristos, când a pus pe umerii apostolilor săi și de acolo încolo pe toate generațiile de urmași ai săi, a pus o lucrare pe familie, pe biserică, locală, zonală și efectiv mondială. Așa că poți să fii și trebuie să fii chiar un creștin de tare mondială, pentru că responsabilitatea noastră este atât de enormă. De ce este frumos să treci pentru alții? Pentru că atunci înveți să treci dincolo de tine. Principiul acesta, e mai ferice să dai decât să primești, este o realitate în viețile noastre. Aduceți-vă aminte când ați făcut un bine cuiva cât de mic, că deodată în toată ființa dumneavoastră sau în ființa ta s-a produs ceva foarte frumos și foarte plăcut. Pentru că atunci arătăm într-un fel că venim din Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu și-a dovedit existența sa nu doar ca și stăpân, creator al tuturor lucrurilor, ci prin faptul că a dat, a oferit. Ioan 3,16 este versetul emblemă pentru fiecare dintre noi care vrem să explicăm ușor treaba asta. Dumnezeu a iubit atât de mult încât a dat pe singurul său fiu. Deci atunci când noi oferim și ne oferim altora, noi începem să semănăm cu Dumnezeu. Pentru că de multe ori ne întrebăm cum arată Dumnezeu, care este una din fețele sale, care este slava sa. Moise a cerut să se vadă slava lui, dar una din părțile prin care putem să vedem slava lui Dumnezeu este atunci când suntem interesați de aproapele. Învață să treci pentru alții, învață să treci dincolo de tine, să învățăm să trecem dincolo de noi înșine ca să găsim o zonă foarte frumoasă. Atunci când vrem să ne motivăm să trăim pentru alții, descoperim în inima noastră una din virtuțile foarte frumoase care ne le dorim să vină dinspre alții spre noi. Și aceasta este compasiunea. De aceea Dumnezeu ne cheamă ca să avem dragoste și compasiune pentru alții. Apostolul Pavel spune, duc o mare luptă. Nu este doar a trăi pentru alții un gest pe care îl faci de multe ori sau îl facem pentru cineva, pentru care nici măcar nu avem timp să ne uităm în ochii lui. Îi aruncăm ceva și mergem mai departe. Să știți că auzisem de curând, chiar de dimineață, o frază care spunea, tot timpul când vorbești cu mine, nu te uiți în ochii mei. Câteodată a trăi pentru alții înseamnă să poți să privești pe celălalt în ochi. Uneori nu ne putem privi în ochi
pentru că nu vedem o valoare în cel de lângă noi și atunci trecem cu vederea ca și cum n-ar exista. Chiar dacă persoana aia se mișcă poate foarte des și zilnic prin preajma noastră, nu avem această aplecare și această compasiune exprimată în noi, pentru că persoana de lângă noi nu reprezintă nicio valoare. Altădată persoana de lângă noi reprezintă o valoare, dar noi nu avem timp ca să ne oprim, pentru că unul din costurile de a trece dincolo de noi înșine este timpul. Dacă am putea să întrebăm pe cineva ce și-ar dori cel mai mult de la noi, oameni apropiați de noi, să știți că unul din marile semne și miracole pe care le putem experimenta în raport cu celălalt este atunci când oferim timpul nostru celuilalt. Asta este o bogăție imensă și asta produce un impact extraordinar pentru cel de lângă noi. Atunci când l-auzi pe Apostolul Pavel că scrie ție sau îmi scrie mie Gabi Zăgrean, dacă ai ști tu, Gabi, cât de mare luptă duc pentru tine. Și este și mai șocant, și atunci când am citit textul din Biblie am rămas profund impresionat, că nici măcar oamenii aceia, în afară de Laodicea, în afară de familia lui, de apropiații lui, nu i-au văzut niciodată fața. Nu știau cum arată Apostolul Pavel, nu știau ce înălțime are, nu știa ce față are, nu știa nimic despre el, pentru că nu aveau posibilitatea în timpul ăla să-i vadă fața. S-au dus doar scrisorile din partea lui prin toate regiunile și a ajuns până la acești oameni. Acum avem o binecuvântare imensă în vremea aceasta tehnică care ne ajută și putem să ne și vedem. Putem să vedem fețele noastre și dacă ne întâlnim undeva prin țara asta și prin lumea asta, putem să spunem lucruri despre noi și dacă n-am vorbit niciodată, prin faptul că vedem fața și ne este cunoscută. Apostolul Pavel luptă pentru mine, căreia nu i-a văzut niciodată fața. Apostolul Pavel luptă pentru mine, chiar dacă eu sunt foarte departe de el. Și prin textul ăsta îmi spune, duc o mare luptă pentru voi. Atunci când te lupți pentru cineva, înseamnă că depui un efort. Îți cheltui, cum am spus mai devreme, timpul. Și de ce faci toată treaba asta? Pentru că îți dai seama că ăsta e scopul, unul din scopurile existenței tale pe pământ. Să treci dincolo de tine și să lupți pentru alții. Când Iisus Hristos a făcut rugăciunea de mare preot din Ioan, Evanghelia după Ioan, capitolul 17, s-a rugat Tatălui ca noi să fim acolo unde vorbesc din partea lui Dumnezeu că trebuie să fim. Tată, nu mă rog să iei din lume. De ce? Pentru că lumea asta are nevoie de ei. Pentru că lumea asta nu poate să mă cunoască nici pe mine, nici pe tine, dacă ei nu sunt aici. Ei trebuie să fie aici în lume. Nu trebuie să fie din lume, prin trăirile lor și experiențele lor. Ei trebuie să fie detașați de toate nebuniile din lumea aceasta. Ei trebuie să fie în lume ca să ne reprezinte pe noi, ca să poată să trăiască pentru alții. Așa că învață să trăiești pentru alții făcându-ți timp pentru aproapele tău. Există o pildă celebră în Biblie și pentru cei care poate că nu sunteți foarte familiarizați cu Biblia, o să vă aduceți aminte de ea. Pilda samariteanului milos. Un personaj care acolo este căzut între niște tâlhari care îl bat. Este vorba de violență fizică acolo, sigur și verbală, pentru că atunci când oamenii în general lovesc pe cineva fizic, folosesc și o violență verbală care de multe ori rănește tot atât de tare și uneori mai tare, pentru că atunci când se spun niște lucruri în violențele astea, sunt niște lucruri adânci și dureroase pentru care de multe ori multe persoane nu au mai putut să mai ierte niciodată lucrurile alea sau a fost foarte greu de depășit situația aceea și dincolo de violență i-au luat ce au avut o chestiune de hoție, de furt și i-a luat tot ce a avut și l-a lăsat totuși să trăiască, l-a lăsat aproape mort. Atunci când văd pilda asta, mă doare foarte tare pentru omul ăsta, dar dacă mă doare foarte tare pentru omul ăsta, deja sunt pe drumul bun. Doar printr-o durere așa născută teoretic, atunci când aud, pur și simplu are un impact în viața mea și atunci când vedeți probabil știri dureroase cu violență, în inima dumneavoastră se întâmplă ceva. Cum se poate așa ceva? Este o reacție la ceea ce s-a întâmplat și cât timp mai avem reacții de genul ăsta înseamnă că mai suntem un pic oameni sau începem să fim oameni. Pentru că încet omul, când nu mai este om, nu mai are nici măcar reacțiile acestea. Vreau să vă spun că pilda aceasta merge mai departe și sunt doi reprezentanți acolo, prezentați de Iisus Hristos în pilda asta, arătând
și provocându-ne la un mare semnal de alarmă. Pentru că atunci când trec cei doi reprezentanți, ei reprezintă zona religioasă. Ei reprezintă zona care trebuiau, prin ceea ce erau ei destinați de Dumnezeu în vremea aceea în Israel, să fie aproape de om. Respectiv preotul și levitul, care se ocupa pur și simplu într-un mod full-time la templu de zona închinării și de zona slujirii, preoții și leviții. Dar amândoi au făcut aceeași greșeală, aceeași problemă pe care încercăm prin acest episod să lovim în ea și să ne rugăm lui Dumnezeu să plece din viața noastră. Și aceasta se numește indiferența. Sigur că indiferența tot timpul ne-o justificăm. Iartă-mă, dragă, pentru că m-a sunat cineva și n-am mai putut să ajung când am spus. Te rog să treci cu vederea că vroiam. Am intenția să fac asta. M-am luptat să fac asta, dar n-am reușit să o fac. Un mare înțelept spune atenție foarte mare cu justificările că drumul spre iad este pavat cu intenții bune. Și mereu avem intenții bune, mereu am spune că am face, dar atunci când suntem probați aproape zilnic pe zona asta, avem probleme mari în a fi o mână întinsă pentru celălalt. De aceea, semnalul acesta pe care vreau să-l trag, eu, la rândul meu, exact cum Biblia îl trage, atenție la păcatul indiferenței și la păcatul acesta în care spune mereu că suntem prea ocupați ca să avem ochi, o mână întinsă sau un cuvânt pentru cel de lângă noi. De aceea am dorit neapărat să pot să vă spun lucrurile acestea, pentru că un personaj al treilea care a coborât se numește Samariteanul, care l-am și declarat noi un samaritean milos pentru că nu avea porecla asta că i-a pus-o cineva așa gratis, ca să sune bine, ca să dea bine. Porecla asta s-a născut din acțiunea lui, pentru că el a avut milă de omul ăla. Un alt motiv, să spun așa, din cauza căreia noi nu vrem să trăim pentru alții, este pentru că atunci când trebuie să ne apropiem de durerea, de suferința unui om, de luptele pe care le are, ca și Pavel, să luptăm pentru ei, chiar dacă nu-i vedem și nu sunt foarte apropiați de noi prin relațiile care le avem și suntem gata să ducem o mare luptă pentru ei, este că de foarte multe ori noi punem întrebări greșite. Dacă acest samaritean declarat milos punea întrebarea, dar de ce ai ajuns tu în situația aceasta? Dar cum ai ajuns tu în situația aceasta? Dați-mi voie să spun că deja bătălia este pierdută. Pentru că atunci în noi se dezvoltă prejudecățile și după aceea vor veni pur și simplu judecățile. Și după aceea vor veni etichetele. Noi nu trebuie să punem întrebarea aceasta, cum a ajuns aici, ci trebuie să punem întrebarea, cum pot să te ajut? Cu ce pot să fiu eu de folos? Iată două întrebări care schimbă total mentalitatea noastră, dar mai ales va determina acțiunile noastre. Că dacă punem întrebarea, cum ai ajuns aici, s-ar putea să ne întoarcem să plecăm, pentru că o să găsim răspunsuri și după aceea o să ajungem să și judecăm omul ăla. Nu trebuia să pleci, nu trebuia să faci asta, trebuia să asculți de părinți, trebuia să asculți de tata, trebuia să asculți de mama și deodată ne așezăm pe scaunul ăsta de judecător și tot timpul vom găsi o grămadă de motive pentru care să nu ajutăm oamenii aceia. Dar dacă întreb cu ce pot eu să ajut omul ăsta, omul acesta, persoana asta, tot timpul vom găsi resurse în noi, așezate de Dumnezeu, ca să putem să ajutăm persoanele acelea. De aceea, atenție foarte mare la întrebările care le punem, pentru că asta va determina sau va opri acțiunile noastre. Aș vrea să nu vă țin prea mult, pentru că deja am spus foarte multe cuvinte foarte importante, determinante în viețile noastre. Apostolul Pavel spunea, vreau să fac o acțiune. Prima mea acțiune pe care o transmit prin scrisoarea aceasta și care vreau și eu să o preiau și să o transmit prin acest episod, este că, a spus Apostolul Pavel, vreau să li se îmbărbăteze inimile, adică vreau să încurajez. Și o lecție foarte importantă pe lângă tot ce am spus aici, timp, dăruire, compasiune, dincolo de noi înșine, pentru cel de lângă noi, este această mare binecuvântare care se numește încurajează pe cel care este lângă tine. Aceasta este o valoare foarte mare. De foarte multe ori îmi pare rău să spun asta, uneori am găsit și în viața mea,
încet se dezvoltă un profil de individ, de creștin chiar, deși vom intra într-un paradox cu cuvântul ăsta, este că noi mai mult criticăm decât încurajăm. Puteți să faceți, nu știu, o analiză zilnică, dacă o faceți foarte atenți, nu o să mai iasă. Dacă v-ar face altcineva, pur și simplu, fără să vă dați seama, cât de mult într-o zi criticăm, protestăm împotriva la ce se întâmplă, cât de mult într-o zi avem o gândire aplicată spre negativ și cât de mult încurajăm. Câți oameni am încurajat într-o zi și câți oameni am criticat într-o zi. Pentru că în felul ăsta noi mergem și formăm un grup care noi îl numim biserică. Și apoi toată biserica aia s-ar putea în majoritatea ei, în majoritatea, nu toată biserica aia, s-ar putea să aibă mentalitatea asta de biserica care protestează tot timpul. De aici se nasc și predicatori care tot timpul protestează, tot timpul critică, tot timpul lovesc, tot timpul sunt atenți doar la ceva care le-a ieșit lor în evidență să critique. Mie nu-mi trebuie să fac analize pe treaba asta, pentru că fiind de atâta timp în public printre oameni, să știți că eu trăiesc asta. Trăiesc și zona asta de care mă bucur și mi-a dat curaj să merg înainte. Foarte mulți oameni mă încurajează. Acum eu sunt un om binecuvântat, pentru că dacă într-o zi îmi iau de pe rețelele sau toate mesajele în care eu pot să intru în contact, deși nu reușesc să le citesc pe toate, și fac un procentul este devastator, foarte bun, majoritar. Oamenii mă încurajează pentru ceea ce fac și mă binecuvântează. Dar întotdeauna există și oameni care au un spirit critic, care tot timpul, eu nu sunt împotriva la așa ceva, că uneori critica poate să ajute. Dar atunci când devenim niște oameni niște persoane robite de a critica tot timpul și prin toate lucrurile astea să aruncăm o gândire negativă înspre alții, să știți că oamenii aceștia din jurul nostru nu mai pot să fie binecuvântați. De aceea vreau să vă încurajez să fiți niște oameni care să vă folosiți această virtute numită încurajează pe celălalt. Vă încurajez să încurajați. Pentru că asta va aduce o binecuvântare foarte mare în viețile dumneavoastră și mai ales vom trăi prin ea pentru ceilalți. Aș vrea până vinerea viitoare să vă dau o provocare foarte practică. Să vă gândiți și să vă propune să încurajați în fiecare zi și să binecuvântați pe cei de lângă dumneavoastră timp de o săptămână. Începeți cu soția dumneavoastră și încurajați-o, spunându-i cuvinte pe care le știți și le aveți în inimă. Nu trebuie să le învățați pe de rost. Uitați-vă cu atenție la persoana de lângă voi și veți găsi resurse în dumneavoastră, în voi, să încurajați pe cei. Veți găsi motivații extraordinare să încurajați pe cei de lângă dumneavoastră. Pentru o săptămână, încurajați-vă soția, încurajați-vă soțul, încurajați-vă copiii, spuneți că sunt frumoși, spuneți că sunt grozavi, spuneți că pot, spuneți că vor reuși, spuneți-le că Dumnezeu îi binecuvântează, spuneți-le că sunt valori, că nu e totul pierdut, spuneți-le că se poate să se ridice, să meargă mai departe, încurajați-i în proiectele care au, încurajați-i să se roage, încurajați-i să caute pe Dumnezeu, încurajați-i să creadă. Faceți lucrul ăsta. Haideți să schimbăm pentru săptămână modul nostru de gândire. Haideți să schimbăm pentru o săptămână modul nostru de a acționa. Mulți mă întreabă cum putem să schimbăm lumea. Cum putem să schimbăm lumea? Schimbându-ne pe noi. Noi putem să schimbăm sate și orașe și tot ce e în jurul nostru atunci când vom alege să ne schimbăm pe noi. Modul nostru de a vorbi, când îl vom schimba, încet o să se schimbe lucruri. Pentru că transmitind această bogăție, Apostolul Pavel spunea, vreau în primul rând să li se îmbărbăteze inima. Cui? Celor care nu mi-au văzut niciodată fața în trup, celor din Laodicea, celor din stânga și în dreapta. Vreau să știu că inima lor este tare, vreau să știu că inima lor este puternică. Dacă vreți să aflați acest adevăr, că un om nu are nevoie în prima dată de bani, are nevoie să fie încurajat, are nevoie să îi se spună că este valoros, are nevoie să îi se spună că poate, pentru că majoritatea oamenilor care îmi scriu nu-mi cer nimic altceva decât dacă am un cuvânt, să le spun un cuvânt, vă rog să-mi spuneți ceva pentru situația asta. Sigur că sunt foarte multe oameni cu lipsuri materiale,
dar închipuiți-vă că prioritar pentru ei este dacă eu pot să le spun un cuvânt, să-mi spuneți ceva pentru situația asta. Au probleme în familie, au probleme cu soțul. Sunt o grămadă de soții care au fost abandonate de soțul lor, care mi-a scris una dintre aceste femei luptătoare în dimineața asta, zice, am 4 copii, 2 sunt copii biologici și 2 i-am luat în adopție, se îngrijesc în sprijinul ăsta maternal, cum se spune, i-a luat și îngrijește și așa mai departe. Soțul m-a abandonat cu 4 ani în urmă, lupt pentru copiii mei, astea sunt comorile mele, dar simt de multe ori că sunt prăbușită, nu pot să mă mai ridic, îmi reproșez lucruri pentru care mi s-au întâmplat, pentru ce am ajuns aici și multe alte detalii. Dar vreau să vă spun că mi-a cerut atât. Vă rog să-mi spuneți un cuvânt, vă rog să vă rugați. Uneori, o simplă frază este un miracol. Eu am probat asta pentru că le-am spus o singură frază. Dumnezeu să vă binecuvânteze, mă rog pentru dumneavoastră. Și mi-a scris o mulțime de mulțumiri. De ce? Pentru că mi-am dat seama că persoana asta are nevoie de lucrul ăsta. Aici în Sfânta Scriptură, și Sfânta Scriptură este o carte care merge în cele mai sensibile zone ale ființei umane. Ea nu este doar o carte despre care noi spunem că este învechită, că nu este la curent cu trăirile noastre, este dincolo de orice generație, pentru că ea însăși este expresia inimii lui Dumnezeu în raport cu noi. Este tot ceea ce avem nevoie și eu extrag de aici din Biblie și mă duc apoi în zona aceasta practică. Aș vrea să fiu o persoană care să încurajeze. Biblia are în ea o mulțime de oameni care au fost pentru această lucrare și virtute la dispoziția lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de Iosif, care pentru familia lui a fost un motiv de încurajare, chiar dacă l-au tratat frații lui prost și au vrut să-l omoare și până la urmă l-au vândut. Atunci când a venit pagina ca el să-i încurajeze, ei stând tremurând, dar și morți de foame datorită foametei din țară și ei au venit în Egipt să cumpere, le-a spus, fiți fără grijă, nu vă temeți, sunt aici să vă încurajez, Dumnezeu a adus un timp și m-a trimis aici, a fost proiectul lui pentru ca voi să trăiți, pentru ca familia mea să trăiască. Așa că aveți curaj să mergeți înainte, Dumnezeu a condus istoria și Dumnezeu vă binecuvântează. Aduceți-vă aminte de un alt mare om al lui Dumnezeu, zic mare, nu sunt oameni mari. Oamenii devin mari pentru că Dumnezeu este în viața lor și fac lucrările lui Dumnezeu și pur și simplu experiențele lui Dumnezeu îi face cunoscuți și populari. Altfel ei, chiar prin defectele lor, ca și acest personaj numit Moise, de a putea să se exprime având așa o bâlbăială nativă, având handicapul ăsta, dar asta nu l-a împiedicat, stând la dispoziția lui Dumnezeu, a devenit o persoană care a încurajat. Și atunci când evreii au fost în momente de criză, a spus, nu vă temeți, rămâneți liniștiți, Dumnezeu ne ajută, Dumnezeu luptă pentru noi, Dumnezeu va face o minune, Dumnezeu vă va da asta, Dumnezeu va face asta. Aduceți-vă aminte de Nemia, care tot într-o situație de criză fiind atacat a spus, nu vă temeți, aduceți-vă aminte de Dumnezeu cel mare și înfricoșat și luptați pentru casele voastre, pentru fetele voastre, pentru pruncii voștri. Aduceți-vă aminte de Iisus Hristos care a spus, nu vă temeți, eu până și perii din cap vi știu și eu sunt lângă voi, nu vă temeți în mijlocul furtunilor, nu vă temeți în mijlocul valurilor, pentru că eu sunt capabil să aduc liniștea. Aduceți-vă aminte de Apostolul Pavel și de toți Sfinții lui Dumnezeu care au procedat așa și au încurajat. De aceea mă opresc aici și vă doresc o săptămână până vinerea viitoare în care să încurajăm mult mai mult decât să criticăm. Nu cred în idealism. Cred că putem de multe ori să alunecăm și să criticăm una și alta. Câteodată chiar trebuie să folosim și mustrarea. Dar acum aș vrea cumva să răsturnăm procentele și să fim în majoritate niște oameni care să încurajăm. Soțiile, soții, copiii, oamenii de pe stradă, oamenii care intrați în contact, oamenii pe care știți, pe care nu știți. Haideți să împrăștiem o mireasmă timp de o săptămână prin care să încurajăm oamenii și să vedem ce se întâmplă. S-ar putea să avem niște surprize grozave. Și acum în încheiere vreau să vă spun că dacă vreți să-mi scrieți, sigur pe Gabi Zăgrean oficial, pe pagina mea de Instagram și pe toate rețelele pe care le știți și îmi scrieți dacă aveți întrebări, dacă aveți propuneri, dacă vreți anumite teme să dezbatem în viitor, o să primesc cu drag asta. În curând o să găsim și un număr de telefon pe care o să-l afișăm doar pentru emisiunea asta
în care să puteți să scrieți și să puteți să sunați și să puteți să fiți ascultați cu probleme care le aveți. O să fie o persoană care să răspundă și apoi o să ajungă la mine, o să ajungă la noi, o să facem o lucrare grozavă de post și rugăciune pentru problemele dumneavoastră și încet o să învățăm să trăim unii pentru alții, pentru că creștinism înseamnă să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Doamne ajută, Doamne dă izbândă, vă iubesc și vă prețuiesc!